twerking for Birkin. These hoes be twerking for Birkin, popping coochie for Gucci, but busting wide for that Prada. Bend it over for Louis. Twerking for Birkin. Twerking for Birkin. Yes sir. Salutare lume, bine v-am regăsit la un nou episod din Tobias și la 3. Vă mulțumim că ne suportați, ne și apreciați, iar asta înseamnă foarte, foarte mult pentru noi. E băgat începușul, mulțele se bucură de un nou început de viață, de un suflet de inocente, ale unor copilași de clasa 3, iar cei de clasa 5 sunt entuziasmați să-și cunoască dirigintele și noi profesori. Astăzi vă vom prezenta cum se comportă elevii din ziua de astăzi la anumite teste și la anumite materii. Să intre următorul candidat, vă rog! Bună ziua! Bună ziua! Mă scuzați, ce problemă acolo. Numele dumneavoastră este... My name is Jumapel Ihabe, mă numesc Viorel Brișcă. Încât bun, să trecem la prima întrebare. Sunteți pregătit? Posibil. Pe ce planetă suntem? Pământ, pe ce dracu să fim? Da, corect. Ați trecut cu succes! Bacalaureat 2014. Felicitări, domnule! Aici. Alexa, lasă că pica. Bun, să intre la următorul candidat. Bună ziua! Bună ziua! Numele dumneavoastră? Alex. Alex, domnule Alex, sunteți la limba și literatura română la examenul de bacalaureat. Puteți să spuneți pentru prima întrebare ceva despre marele nostru poet Mihai Eminescu. Spuneți-mi, de exemplu, ce sentiment vă degajă atunci când citiți poezia lui Ceapărul? Da. Cred că am găsit salam. Sănătate, numai bine? Numai bine. Pica și cu ăsta. Ok. Next question, please. Hello. Hello, sit down. Thank you. The first question. What's your name? My name is... E gravă pe dracu. What? Fuck you, son of a bitch. Păi și ce mă interesează că-ți faci tu sane și bitch? Ce? Go, man. You failed this exam. No. You failed this exam. Go. Să intre următorul candidat. Bună ziua! Bună ziua! Ia loc, te rog! Numele? Naipa, pardon. Ok, astăzi ai bag 2014, după cum știi și tu. Cum am urât să faci cel mare prima întrebare? Ne-am permis să vă acord o mică atenție. Mulțumim frumos! Ai trecut bacul, nota 10. Poți să pleci! Vă mulțumesc! Sănătate, numai bine! Pe Eminescu, nu? Da. Vanghele, pică. Următorul candidat. Azeanu. Luați loc. Iau loc, nu? Doamne Pițurcă, a câtă oară este când veniți la BAC? Aproximativ câte acolo are o brăzile de la Nez, nu? Știți că sunt în examen de bacalaureat teorie sportivă. Așa mi s-a spus, nu? Începem cu prima întrebare. Ce lungime are poartă? De aici și până aici, nu? Foarte bine, domnule Pițurcă, 10 puncte. Bine că n-a fost lovitură de la 11 metri, nu? Să nu vă dai o lovitură de la 11 metri. Pentru ce mă retrag, nu? Vreau să mă calific cu Național, nu? Mă scuzam, nu? Da. Dar dacă tot va chinui cu școala, haideți să vă arătăm un adevărat câine, un animal feroce, care nu se sperie de absolut nimic, mai puțin de asta. Ce mai animal feroce se sperie de o pisică? Părerea mea, câinele ar trebui să domine pisica, dar în acest caz, acest cățeluș când a fost mic a fost traumatizat de o pisică. Sau de două.
Și cam asta a fost pentru episodul 4. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Noi ne-am gândit ca pentru data viitoare să facem o rubrică de întrebări și răspunsuri. Iar voi să veniți cu întrebările voastre țăcănite pe pagina de Facebook sau pe YouTube. E bine, până data viitoare dați-ne un like și un share pe Facebook și un subscribe pe YouTube. Ne revedem săptămâna viitoare. Salut! Că trebuie să vorbești, nu? Da, știu, dar nu mai știam ce trebuie să zic. Să intre următorul candidat, vă rog. Bună ziua. Alo, alo, completare! Cine ești pe voi, cine ești? Hai, hai. Ok, next student, please. Hello. Hello, teacher. Sit down. Thanks. Următorul candidat. Bună ziua. Bună ziua, luați loc. Bine, Ana. Numele. Cuțorcana. I. Cuță. Să din ță, no? Twerking for Birkin. These hoes be twerking for Birkin. Popping coochie for Gucci. Fuck busting wide for